Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flori de Loto. Numele meu este Nina pentru cei care nu mă cunosc. Și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături. Azi voi face o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Săgetător, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Un lucru amănunt, un lucru important, un amănunt de fapt important, pe care trebuie să vi-l spun, și anume faptul că voi sunteți stăpânii proprii voastre vieți, așa că vă rog, dragilor, luați decât acele informații, mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Săgetător. Cum de asemenea, dacă nu veți rezona cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi ascendentul, luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, trebuie să vă mulțumesc tuturor, atât dragilor mei români, atât din țară, cât și de peste hotare, cum de asemenea trebuie să vă mulțumesc dragilor care sunt vorbitori de limba spaniolă, engleză, da, și alte naționalități de prin America Latină, din Europa, din Statele Unite ale Americii. Tuturor trebuie să vă mulțumesc din suflet pentru toată contribuția voastră și pentru tot suportul vostru adus acestui proiect pe care eu l-am început aici pe YouTube. Așa că, dragilor, mii și mii de mulțumiri și din partea mea încerc să vă transmit cât de multă energie pozitivă se poate, în așa fel încât voi să reușiți să găsiți acele răspunsuri la întrebările sau la gândurile care vă frământă. Haideți să vedem care este energia, dragilor mei din Săgetător, în acest moment când voi urmăriți această lectură. Și avem acceptare. Avem acceptare cu numărul 4, un număr 4 care îmi vorbește foarte mult de stabilitate și de organizare. Probabil că unii dintre voi simțiți acea necesitate de a face un pic de ordine, poate în viața voastră, fie ea profesională, fie financiară sau fie sentimentală. Sunteți răbdători și vă planificați foarte bine lucrurile. Un rezultat posibil, vizibil, să apară în viața voastră într-o anumită situație sau pe anumită ramură a vieții voastre. Sunteți convinși sau ați primit semne că sunteți pe drumul corect, că sunteți pe drumul cel bun. Și trebuie să vă mai spun un lucru, faptul că acest număr 4 îmi vorbește de, nu știu, poate că cineva la distanță încearcă să vă aibă de grijă. Cineva o face cu foarte mult drag. Cartea în sine îmi vorbește despre acceptarea unei anumite situații. De ce? Pentru că acesta este primul pas către schimbare. Trecutul deja nu mai există, viitorul încă nu a venit, așa că sunteți convinși că trebuie să faceți ceva acum, în acest prezent. Și asta tocmai pentru că e posibil ca unii dintre voi să-și fi dat seama de un adevăr. Haideți să mergem mai departe și să vedem ce ne spune tarotul pe plan profesional. Ce vine pentru dragii mei din Săgetător în următoarea perioadă de când urmăresc această lectură. Ceva conflicte la locul de muncă ați avut într-un trecut nu foarte îndepărtat. 5 de monede, 5 de monede. Dragii mei dragi, ceva v-a blocat din punct de vedere profesional cu acest 4 de bâte. De ce? 5 de bâte, mă scuzați. De ce? Pentru că e posibil la locul de muncă unde voi vă desfășurați activitatea să fie anumite persoane care să joace murdar, să joace cu toate armele din dotare, ca să zic așa, dar într-un mod foarte mărșav, foarte ascuns. Cert este că voi ați continua cumva să vă faceți treaba, da? Chiar dacă asta v-a cam blocat un pic.
De ce? Pentru că e posibil poate să nu înțelegeți de ce se întâmplă aceste lucruri. Da, colegi, șefi sau asociați care din anumite motive vă tot creează situații de genul ăsta negative. Avem spânzuratul care pe partea asta profesională ne vorbește de un sacrificiu pe care tu l-ai făcut vis-a-vis de viața ta profesională și care nu a fost apreciat, sau probabil încă nu este apreciat. Posibil unii dintre voi să vă autoblocați voi singuri, să încercați să așteptați ca lucrurile să se schimbe. Dar trebuie să vă spun că nu se știe cât va dura sau când va veni acest moment. Așa că, din câte văd cu 10 de monede, în următoarea perioadă, e posibil ca unii dintre voi să vă gândiți să schimbați jobul și să vă mutați poate într-un loc care pentru voi va fi poate un job mai bun decât cel anterior și, nu știu, poate cu un salariu mai bun. Cert este că va fi un job care pe tine te va ajuta să progresezi. Pentru că mie mi-apare cu acest spânzurat aici faptul că voi, tocmai de aceea avem și acceptarea. Poate că acceptați faptul că nu aveți cum să schimbați, poate mentalitatea unor persoane de la locul de muncă, poate felul în care respectivele persoane își desfășoară activitatea. Și privind dintr-o altă perspectivă situația, vă veți da seama că probabil ați avea o șansă mult mai bună dacă ați schimba poate locația, da, din punct de vedere geografic, sau poate pur și simplu dacă ați schimba locul de muncă. Asta depinde de fiecare dintre voi. Pentru că, cum am mai spus, există și opțiunea să stai să aștepți. Doar că cu acest 10 de monede, lucrul ăsta mie cărțile îmi spun că nu se va întâmpla. Adică ai așteptat o perioadă, dar cam ajunge. Mai ales că voi sunteți aventurierii horoscopului, sunteți cei care sunteți deschiși către aventură, către cunoaștere, către locuri noi. Pe plan material, desigur, avem un 10 de spade, o situație care va, toate aceste discuții, poate la locul de muncă sau alte situații negative pe care le-ați avut în viața voastră, v-au dezamăgit profund. Iar pe plan material, aș spune că ați avut niște pierderi, dar niște pierderi bănești din cauza unor persoane în care voi aveați încredere, în care e posibil poate să fi fost o înțelegere poate de împrumut, să dați voi sau să luați voi bani împrumut, sau poate să fi investit în ceva care nu a dat rezultate. Cert este că a fost o pierdere și n-a fost o pierdere neapărat 100% din cauza voastră, a fost o pierdere în care s-a colaborat foarte mult sau a avut o influență foarte mare anumite persoane în care voi ați avut încredere. Avem un 6 de cupe. Un 6 de cupe care îmi spune că e posibil totuși să vă vină ceva bănuți dintr-o situație din trecutul vostru îndepărtat. Aș spune că sunteți unii dintre voi un pic, aveți așa aveți intenția de a cere niște bani împrumut poate la o instituție bancară posibil sau la o instituție financiară, da, o casă de credit, ceva de genul ăsta. Totuși, indicat ar fi să vă gândiți un pic mai bine. Mie mi-apar ceva bănuți din trecutul vostru. Sau dacă chiar vreți să cereți ceva bani, bine ar fi să o faceți cu, și vedem foarte bine aici, cu cineva ori din familia voastră. Avem un 10 de cupe care ne vorbește de familie și care vă poate ajuta mai întâi să încercați să cereți ajutorul unei sau unor persoane din familia voastră. Da? Și abia pe urmă să încercați cu instituții financiare.
Zecele de cupe despre asta îmi vorbește și în același timp îmi vorbește de o perioadă în care e posibil ca unii dintre voi, am convingerea că cineva din familia voastră chiar vă poate ajuta. Este foarte adevărat că unii dintre voi și-au pierdut încrederea, logic, în momentul în care ai ți se întâmplă o chestiune de genul ăsta în care încrederea pe care ai acordat-o unor persoane este jucată în picioare, parcă nu mai ai încredere în nimeni, dar totuși mie cărțile așa mi-arată că există cineva în familia voastră care vă poate ajuta din punctul ăsta de vedere financiar să vă rezolvați o anumită problemă. Pe partea sentimentală, cei care sunteți într-o pereche, ați făcut niște alegeri. Ia să vedem. Ați făcut niște alegeri și cu cavalerul ăsta de monede aici spune că alegerea pe care voi ați făcut-o poate că v-a făcut să vă dați seama că într-o relație, ca ea să funcționeze, cumva amândouă persoanele trebuie să contribuie. Am cavalerul ăsta de monede care vorbește de zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, posibil pentru unii să rezoneze aceste zodii când e vorba de perechile lor. Totuși avem un 4 de cupe. Un 4 de cupe care, pe partea asta a dragostei în pereche, e posibil ca unul dintre voi să gândească că, domne, suntem împreună, poate avem și ceva ani, totul e ok, nu mai trebuie să ne mai zbatem și în felul ăsta să intre monotonie în relație. Tocmai de aceea, în momentul în care se face o alegere, în momentul în care vrei să fii cu cineva, este într-adevăr frumos la început. Este de poveste la început. Doar că această relație, ca să treacă examenul timpului, trebuie hrănită în permanență. Și nu trebuie hrănită doar de voi sau doar de persoana respectivă, trebuie hrănită de către amândoi. Ca relația să funcționeze și să meargă. Apare o stare de apatie, ori din partea voastră, ori din partea perechii voastre, în care parcă ați dat sigură această relație și cumva parcă la ce să mă mai zbat sau la ce să mai, că o am sau e al meu sau e a mea. Dar lucrurile nu stă chiar așa, pentru că acest cavaler de monede asta îmi spune: trebuie să lucrați împreună la relație ca să o faceți să funcționeze și să nu apară rutina. Mergem mai departe și haideți să vedem pentru cei care sunteți burlaci sau burlăcițe. Și avem îndrăgostiții, dragilor dragi. Ia să vedem. Avem o regină de bâte și o regină de cupe. Dragii mei. Bine, această regină de bâte puteți fi chiar voi, fiind o zodie de foc. Îndrăgostiții, pentru dragii mei burlaci și burlăcițe, îmi vine cu un moment de căutare blocat. De ce? Păi poate pentru că e posibil să fie apărut o nouă șansă cu vreun fost sau cu vreo fostă. E ca și cum ai zice, nu mai sunt interesată de ceva nou, pentru că, uite, mi-a apărut ceva din trecutul meu și în felul ăsta, cumva, poate vreți să vă acordați o nouă șansă. Acum, avem aceste două regine, da, care pot fi pentru domni. Sunt două energii care le puteți adapta, nu e obligatoriu să fie numai două doamne, trebuie să fie și... Fiind o lectură generală, da, o puteți adapta și poate să fie și o energie masculină și una feminină. Dar această regină de bâte, pe partea asta a dragostei, pentru cei singuri, se pare că va fi cum să zic eu, sunteți lucrul ăsta, o întâlnire respectivă posibilă a acestui fost sau foste, posibil să aibă legătură cu locul de muncă sau cu locul unde voi vă desfășurați activitatea. Sau poate pur și simplu să fi fost o conversație deschisă prin intermediul internetului.
sau poate să fie avut loc, nu știu, la vreun concert, la vreun spectacol, undeva într-un mediu artistic. Avem o regină de cupe. Și aici o să vă mai spun un lucru. Regina de cupe, de exemplu, este o persoană care se ghidează foarte mult pe intuiție. Și pur și simplu nu face altceva decât să fie ea însăși, această persoană. E o persoană care e posibil să aibă inclinații spre artă, nu știu, poate să-i placă pictura, sculptura, să cânte, poate îi place dansul sau poate pur și simplu. E o persoană foarte empatică, foarte, cum să spun eu, care, cum am mai spus, se bazează foarte mult pe intuiția sa și care, în momentul în care se conectează cu ceilalți, are o atracție magnetică. Da? Dacă e necesar, pune limite, da, se păstrează foarte echilibrat din punctul ăsta de vedere. Acum, nu știu dacă este o problemă sau poate este de bun augur pentru voi, voi trăiți momentul. Voi sunteți într-o fază în care efectiv trăiți prezentul. Și am văzut asta din energia voastră. Această persoană privește către viitor și își dorește poate mai mult. E posibil să fie cineva din trecut sau e posibil să fie poate cineva cu care nu ați avut o relație propriu-zisă, dar pe care poate o cunoșteați dinainte. Dar această persoană pe care voi o veți cunoaște, cu care voi vă veți întâlni, este o persoană care vrea un viitor. Da? În timp ce voi sunteți prezenți aici și acum, asta nu înseamnă că această relație nu poate avea viitor frumos. De ce? Pentru că acest 6 de arcanul major numărul 6, îndrăgostiții, îmi vorbește foarte mult de o decizie. De o decizie pe care voi o veți lua cu inima. Chiar dacă va fi necesar să faceți un compromis. Destul de important, dar o veți lua cu inima. Așa că nu văd de ce să nu meargă bine. Cum am mai spus, poate să fie apariția cuiva la locul de muncă, ceva care dintr-o prietenie valoroasă se poate transforma într-o relație amoroasă. Acum, depinde de voi. Da? Cum se vor desfășura lucrurile în continuare. Haideți să vedem ce mesaj are oracolul călăreților sau cavalerilor de dragoni. Să vedem un mesaj pentru dragii mei din Săgetător pentru următoarea perioadă. Și avem pe Melahel, care este un înger, și pe Chumhachadlu, sper că am pronunțat bine, care este dragonul său. Și ne spune în felul următor. Melahel a spus, eu sunt lumina în întuneric, te voi ghida către dragostea divină. O joasă energie toate energiile scăzute în prezența mea vor primi putere. Este un îndemn, aș zice, de libertate, de a te simți liber, de un îndemn de a fi curios, de a schimba lucrurile dintr-o stare de instabilitate într-o stare, cum să spun eu, cât mai în care trebuie să fii un pic cât mai flexibil, da? Și în felul ăsta să te poți adapta unor noi situații, unor noi relații, unor noi persoane, da? Această carte vine cu mari schimbări, chiar dacă unele dintre ele te vor consuma de energie, pentru că e posibil să apară acolo ceva mici tensiuni, da? Orice nouă experiență care vine în viața noastră creează involuntar acele mici tensiuni, tocmai pentru că nu știm cum este ceva nou, da? Nu știm exact cam cum poate trebuie să ne comportăm sau cum ar trebui să acționăm. Iar acest înger se pare că te va ajuta și îți va spune, eu te voi ghida și îți va arăta lumina
da? În tot întunericul ăsta care se poate așterne într-un moment de instabilitate, în așa fel încât tu să-ți poți recăpăta energia pozitivă și în felul ăsta să nu te îndepărtezi de poteca pe care tu trebuie să o ai în această viață. Haideți să vedem, am un oracol aici, foarte interesant, pe care l-am mai achiziționat de curând, e ca o surpriză pentru voi, dragilor, și unde eu vă voi lăsa pe voi, ca și un exercițiu de intuiție, vă voi lăsa să vă folosiți intuiția. Acest oracol se numește Gânduri ascunse și nespuse. Nu știu, poate să fie, de exemplu, un gând ascuns pe care îl puteți avea voi numai asta puteți să știți lucrul ăsta, sau anumite persoane care sunt în preajma voastră sau care sunt de interesul vostru și ce gânduri ascunse țin și nu le vor scoate poate niciodată la suprafață. Așa că voi scoate 3 mesaje, iar voi, dragilor, va trebui să intuiți care este mesajul pentru voi. Și haideți să vedem primul mesaj pentru dragii mei din Săgetător. Primul mesaj. Simt că sunt supraîncărcat. Deja simt că mă nec în propriile mele gânduri. Supraîncărcat, supraîncărcată, desigur, puteți adapta. Haideți să mai scoatem încă unul. Știu ceea ce fac. Fac pe prostul sau pe prostul. Sună un pic aiurea. Deci, știu ceea ce am de făcut. Câteodată fac pe prostul sau pe proasta pentru a te menține cât mai confuz, cât mai confuză. Al doilea mesaj. Acum al treilea mesaj, dragilor. Încă unul, te rog, pentru dragii mei din Săgetător. Am secrete față de tine și sper din tot sufletul să nu le găsești sau să nu le afli. Bun, dragilor, aceasta a fost mesajele, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc din suflet pentru toată atenția acordată. Încă o dată mulțumiri tuturor, atât românilor mei dragi, cât și oricărei nații care mă urmărește din toată lumea asta mare. Vă doresc tot binele din lume, vă doresc ca următoarea perioadă să fie o perioadă pentru voi, dragilor, în care să vă găsiți drumul corect, să aveți lumina aia spirituală, mentală de care aveți atâta nevoie și în felul ăsta să vină în viața voastră lucruri cât mai pozitive și cât mai bune pentru voi. Până data viitoare, când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragii mei!